Din această după-amiază, mai degrabă la prânz. Aș vrea mai întâi, pentru că e o zi specială astăzi și pentru că probabil e prima dată când o sărbătorim, să felicităm toate cadrele didactice care își sărbătoresc astăzi ziua. Mămicile, mămicile, bunicile și pe cine mai aveți acasă care este cadru didactic, urările noastre de bine și de la mulți ani. Începem cu Scarlata Alexandru, preșcolar, este? Care este la clasa doamnei profesoare Mariana Popa și va cânta sonatina în do major partea 1 de Clementi și Libelula și Broscuța de Liviu Dandar.